așteptarea noastră. Astăzi, întreaga creștinătate prăznuiește înălțarea la ceruri a Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos, precum și cinstirea eroilor neamului românesc. Suntem foarte încântați să vă avem printre noi, pentru că vom împărtăși din bucuria imensă ce o simțim astăzi la Sfânta Zi de Sărbătoare. Cu prilejul acestui fericit eveniment, am pregătit un program artistic cu poezii, tropare și cântări bisericești pe care vă rugăm să le ascultați. Pentru început, am dorit să evocăm perioada petrecută de Sfinții Ucenici și Apostoli și Mântuitorul Hristos, de la înălțare, de la înviere, la înălțarea Domnului la cer, în a 40-a zi, să ascultăm ultimele îndemnuri, ultimele învățături, lăsate din sus, așa cum reiesc din Sfânta Evanghelie. Timp de 40 de zile, după învierea sa, Iisus s-a arătat Sfinților Apostoli, femeilor mironosițe, în mod special din Toma, ucenicilor Luca și Clopa, în drum spre Emaus și multor altor oameni din Ierusalim. Pe când mergeau femeile mironosițe în grabă de la mormânt, cu frică și cu bucurie mare, au alergat să vestească ucenicilor. Dar când mergeau ele să vestească ucenicilor, iată, Iisus le-a întâmpinat zicând: Bucurați-vă! Iar ele, apropiindu-se, au cuprins picioarele lui și s-au închinat. Atunci Iisus le-a zis: Nu vă temeți, duceți-vă și vestiți fraților mei ca să meargă în Galileea și acolo mă vor vedea. Și înviind dimineața, în ziua de duminică, el s-a arătat Mariei Magdalena, din care scosese 7 demoni. Aceea, mergând, a vestit pe cei ce fuseseră cu el și care se tânguiau și plângeau. Și ei, auzind că este viu și că a fost văzut de ea, n-au crezut. După aceea s-a arătat Iisus în alt chip unora dintre ei care mergeau la o țară. Și aceia au vestit celorlalți, dar ei au crezut doar atunci când a venit Iisus și a intrat la ei prin ușile încuiate, zicând: Pace vouă! Atunci cei 11 apostoli, care ședeau la masă, s-au bucurat foarte mult și Iisus le-a zis: Mergeți în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la toată pădura. Cel ce va crede și se va boteza, se va mântui, iar cel ce nu va crede, se va osândi. Iar celor ce vor crede, le vor urma aceste semne. În numele meu, demonii vor izgoni, în limbi noi vor grăi, sau șerpi vor lua în mână, sau chiar ceva dătător de moarte vor bea și nu-i va vătăma. Peste cei bolnavi mâinile își vor așeza și vor face sănătoși. Domnul s-a mai arătat și lui Toma, cel care se îndoise de Sfânta sa înviere și a zis: Adu degetul tău încoace și vezi mâinile mele și adu mâna ta și o pune în coasta mea. Și nu fi necredincios, ci credincios. Atunci Toma, văzând că este Domnul și Stăpânul vieții sale, i s-a închinat până la pământ, zicând: Domnul meu și Dumnezeul meu! Pentru că m-ai văzut, Tomo, ai crezut. Fericit cei ce n-ați văzut și ați crezut. Deci și alte multe minuni a făcut Iisus înaintea ucenicilor săi, care nu sunt scrise în cartea aceasta. Dar acestea s-au scris ca să credeți că Iisus este Hristosul Fiul lui Dumnezeu și crezând să aveți în numele Lui. În drum spre Emaus, Iisus a arătat celor 2 ucenici, Luca și Cleopa, dar ei nu l-au cunoscut și vorbeau chiar despre înviere, dar erau îndoieli. Ajunși acasă la ei, l-au invitat să rămână acolo să se odihnească, zicând: Rămâi la noi străine, că ziua va trecut, să nu te cumești noaptea pe drumul necunoscut. La noi găsim masă și sigur adăpost. Rămâi că e greu drumul și noapte părălos. Și așa cum plecare, toți stăruim mereu, la masă, o minune. Îl plânge pâinea
lumea în două și dând la fiecare le zice: Pace vouă! Cleopa și Culuca, odată s-au primit și în mare bucurie spre cel ce-a trăit. Se întoarse în locul acela. Lumină se făcuse, dar nu mai era nimeni, străinul dispăruse. O, mi-e de drum zăbavnici, la inimă și gând, și în mare bucurie și acum voi stați plângând. Pe drumul spre Emaus, prin noaptea în călător, sub grea lui povară de gânduri și de dor, mergea încet înainte, e singur, trist, tăcut, căci printre ai săi a fost și nu l-a cunoscut. Căci prea târziu grăita, al inimii îndemn, îl cunoașteți pe Domnul, de nu va da un semn. Înainte de să înălța cer, Iisus le-a dat Sfinților Apostoli ultimile învățături. Dat-mi s-a toată puterea în cer și pe pământ. Drept aceea, mergând învățați toate neamurile, botezându-se în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh și învățându-le toate câte v-am poruncit vouă. Că iată, eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Amin. Iisus le-a făgăduit Sfinților Apostoli că nu-i va părăsi niciodată, că le va trimite pe Duhul Sfânt, Mângâietorul, Duhul adevărului. Veți lua putere, venind Duhul Sfânt peste voi și veți fi mie martori până în Ierusalim, în toată Iudeea și în Samaria și până la marginea pământului. Și ridicându-și mâinile, le-a binecuvântat. Și pe când îi binecuvânta, s-a despărțit de ei și s-a înălțat la cer. Iar ei, închinându-se lui, s-au întors în Ierusalim cu bucurie mare. Și erau în toată vremea în templu, lăudând și binecuvântând pe Dumnezeu. Vino astăzi toată firea, să săvârșim prăznuirea înălțării lui Iisus, Dumnezeului de sus, Dumnezeului de sus. Împreună să săltăm, pe Domnul să lăudăm, că acum s-a împlinit tot ce-a fost prorocit, tot ce-a fost prorocit. Astăzi prea bunul Hristos, pe norul cel luminos, s-a înălțat de pe pământ la Părintele cel Sfânt, la Părintele cel Sfânt. Îngerii sus l-au primit, pe cântări l-au preamărit. Și noi astăzi să-i cântăm și lui să ne închinăm, și lui să ne închinăm. Laudă învierii tale, laudă înălțării tale, laudă Domnului preasfânt, sus la cer și pe pământ, sus la cer și pe pământ. Lăudați-l, că e mare Dumnezeu, ce-a făcut cu mână tare pe român, poporul său. El din veci ne-a fost părinte și stăpân. Nici de astăzi înainte nu o să uite pe român. Mare e a lui putere și va fi, și de câte ori vom cere, să ne ajute va veni. Avem viacuri, mărturie, său scurt, apărându-ne purgie printre viacuri nepetut. Când veneau gloatele barbare peste noi, Dumnezeul nostru mare ne da brațe de eroi și ne-a scris pe Sfânta Cruce, biruiți, și oriunde vă veți duce, lauri să grămădiți. Când purtam dragă fie
Lanțul greu, ne credeam în bărbăție și la nostru Dumnezeu. Lăudați-l că e mare Dumnezeu, ce-a făcut cu bunătate pe român, poporul său. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Biruință bine credincioșilor creștini, asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. În această sfântă zi de sărbătoare, poporul nostru nu-i uită pe eroii neamului, care s-au jertfit pentru țară, pentru libertate, pentru o viață mai bună. Noi îi cinstim, rugându-ne pentru ei, pomenindu-i și cântându-i imnuri de slavă. Presărați pe-a lor morminte, ale laurilor voi, spre a fi mai dulce somnul fericiților eroi. Ridicați pe piramida nemuririi faima lor, scriți în cărțile de aur cântecul nemuritor. De copila sânul vostru, alinați cu acest cânt, povestindu-ne cu tală ale eroilor având. Desmeniți tot adevărul și le spuneți tuturor cum muriră frații noștri pentru neam și țara lor. Și pe sacrele morminte puneți lacrime și flori, spre a fi mai dulce somnul miilor de luptători. Eroi au fost, eroi sunt încă, și or fi cât neamul românesc, căci lupți sunt ca intare stâncă, românii oriunde cresc. Evița noastră făurită, de doi bărbați cu brațe tari și cu voința oțelită, cu minți deștepte, inimi mari. Tot între eroii neamului îl putem număra și devine credinciosul nostru, voievod Ștefan cel Mare și Sfânt, de la care trecere la cele veșnice se împlinesc anul acesta 511 ani. Apărător neînfricat al credinței și patriei străbune, mare titor de lăcașuri sfinte, Ștefane voievod, roagă-L pe Hristos Dumnezeu să ne izbăvească din nevoi și din necazuri. Pildă de credință și de vitejie, Ștefan voievod vechează, credem noi, la binele întregii țări, pe care a iubit-o și a păzit-o cu multă dăruire și curaj. Când a fost să moară Ștefan, multă jale a fost în țară și la patul lui de moarte toți boierii se adunară și la patul lui de moarte toți boierii se adunară.
cel mare și sfânt ne-a sfătuit să avem o mare credință în Dumnezeu, să ne iubim țara și semenii, chiar cu prețul vieții, să ne spovedim curat, să avem curaj când vin furtunile vieții, pentru că Iisus a zis, îndrăzniți. Ștefan, Ștefan, Domn cel mare, seamăn pe lume nu are, decât numai mândru soare, decât numai mândrul soare. Din Suceava când el sare, pune pieptul la hotare, hotare, ca un zid de apărare, ca un zid de apărare. Lumea întreagă stă în mirare, țara-i mică, țara-i tare, și dușmanul spor nu are, și dușmanul spor nu are. Din Suceava când el sare, pune pieptul la hotare, hotare, ca un zid de apărare, ca un zid de apărare. Cel ce pentru noi s-a născut din Fecioara Maria, a pătimit, a murit și a înviat a treia zi și s-a înălțat la ceruri, șezând de-a dreapta Tatălui, ne va ajuta de vom avea multă credință, mult curaj și dragoste de Dumnezeu și de aproapele. Să ne străduim să ne păstrăm sufletele noastre curate, pentru a putea vedea pe Dumnezeu când va intra într-o împărăția sa, pentru că Mântuitorul a zis, fericiți cei cu inima, că aceia vor vedea pe Dumnezeu. Nu este voi. Vă mulțumim că ați participat la sărbarea noastră și vă salutăm cu frumosul salut creștin, Hristos s-a înălțat. Tuturor care poartă numele Sfinților Împărați Constantin și Elena, se dorim toate ajutorul și tradiționalul la mulți ani. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Viața numai lumină și în lumină să dăruiți, pentru credință și libertate, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Hristos a înălțat! Adevărat a înălțat. Ați acceptat în această zi de mare sărbătoare să fiți împreună cu noi și să vedeți cât de frumos sunt copiii dumneavoastră și de talentați. Putem să mărturisim, să spunem că sărbarea aceasta am făcut-o în aproape o săptămână, nu? Deci aveți marele merit de a învăța atâtea cuvinte frumoase și atâtea cântece într-o săptămână și câteva zile acolo. Și mă bucur foarte mult că ați vrut să facem această sărbare, pentru că, așa cum ați mărturisit și voi, cel puțin voi, generația voastră la religie, nu ați avut încă ocazia să participați la o sărbare. Sperăm să fie nu ultima, ci prima dintr-un șir de sărbări pe care o să le mai facem, cel puțin una pe an, nu? Ca să-i bucurăm și pe părinți și pe profesorii dumneavoastră. Vă dorim tuturor ca cele ce ei v-au urat să vi se împlinească viețile dumneavoastră. Mulțumim încă o dată. Vrea să spună două cuvinte copiilor. Da. Vreau să vă mulțumesc pentru invitația de a participa. Am fost invitat din primări foarte frumoase despre TEC. Da. Sunt foarte, foarte
fericit și bucuros că am asistat la o astfel de sărbătoare. Într-adevăr, astăzi de Sfânta Sărbătoare a Înălțării Domnului, când românii sărbătoresc și Ziua Eroilor, s-a întâmplat să fie și Sfinții Împărați Constantin și Elena și cu ocazia asta le urez tuturor celor care poartă numele sau care au în familie un sincer la mulți ani. Mulțumim! Am asistat la o adevărată lecție de religie, îmbinată și cu elemente de istorie și cu elemente de muzică. A stat foarte frumos, a arătat foarte bine și faptul că ne-am amintit de eroi, pentru că astăzi este o zi specială în care noi ne amintim cu recunoștință de cei care și-au dat viața pentru patrie. Sunt eroii pe care îi cunoaștem sau pe care nu-i cunoaștem poate pentru că nu avem cum să-i știm pe toți cei care și-au dat viața pentru țară, îi știm pe cei mai importanți, v-ați amintit de Ștefan cel Mare pentru că este aici, dar este vorba despre absolut toți cei care au luptat pentru a apăra pământul patriei noastre, pentru a dezrobi pământul patriei noastre, au murit pentru acest scop nobil, atât în țară cât și pe alte meleaguri. Le purtăm veșnică recunoștință pentru că acum putem să trăim demn, putem să trăim într-o țară liberă și putem să ne numim români și asta este foarte important și ne suntem recunoscători părinților, bunicilor, strămoșilor noștri și tuturor celor care au făcut ca noi astăzi să fim aici bucuroși și ne bucurăm de această sărbare. Felicitări încă o dată, felicitări Părintelui Bogdan pentru modul cum v-a mobilizat și v-a organizat și Hristos s-a înălțat. Adevărat s-a înălțat. Dacă domnul puteți să vă scapă, pot să numesc? Da. Haideți să treacă acolo toți.